Bine ați revenit pe canalul nostru, tuturor! În videoclipul de astăzi, vom explora ce apreciază femeile dincolo de bogăția financiară. Deci banii joacă un rol în atracție, nu sunt singurul factor, iar ideea că doar bărbații bogați pot atrage femei sau că dragostea nu poate exista fără bani, este pur și simplu falsă. Voi arăta că chiar și bărbații fără bogăție sau aspecte fizice convenționale pot atrage 90% dintre femei. Voi dezvălui de asemenea 3 trăsături pe care femeile le apreciază mai mult decât banii, trăsături pe care orice bărbat le poate dezvolta. Această temă stârnește adesea discuții, dar voi clarifica lucrurile bazându-mă pe adevăruri biologice și instincte umane. Dacă nu te-ai alăturat încă comunității noastre de pe YouTube, asigură-te că te abonezi pentru conținut exclusiv. Este important de menționat că acest videoclip nu va aborda factorii culturali. Așadar, primul trăsătură pe care femeile o apreciază mai mult decât bogăția este să fii un bărbat de mare valoare. S-ar putea să fie auzit termenul, dar ce înseamnă cu adevărat? Pe scurt, un bărbat de mare valoare înruchipează calități care sunt biologic și instinctual atrăgătoare. Cu cât poți atrage mai mult o femeie, cu atât devii mai valoros, nu doar pentru ea, ci și pentru alte femei. Ai observat vreodată cum valoarea unei femei crește în rândul colegelor ei dacă atrage atenția bărbaților? E simplu, când vorbim despre valoare, de fapt vorbim despre atracție. Un bărbat de mare valoare este cineva care generează o atracție puternică. Este crucial să înțelegem că bărbații și femeile percep valoarea diferit. Atracția funcționează diferit pentru ambele sexe. Din punct de vedere biologic, bărbații tind să se concentreze pe rezultatul final, dacă înțelegi ce vreau să spun, în timp ce femeile sunt instinctiv motivate de supraviețuire. Bărbații caută subconștient o femeie potrivită pentru reproducere, în timp ce femeile caută un bărbat care poate asigura supraviețuirea lor. Acest proces se întâmplă natural și instinctiv în aproape toate speciile de pe pământ. Gândește-te la femeia ideală pe care ți-ai dori-o alături. Pentru 99% dintre bărbați, ea este probabil tânără și cu trăsături fizice remarcabile. Acest lucru subliniază un alt aspect al biologiei masculine. Bărbații sunt foarte vizuali și, în câteva secunde de la întâlnirea cu o femeie, decid dacă merită să o urmărească. Pe de altă parte, bărbatul ideal pentru majoritatea femeilor este cineva care oferă ceea ce ele caută cu adevărat: confort, siguranță și stabilitate. Așa cum bărbații sunt atrași de frumusețe, femeile caută un bărbat care poate oferi această triadă. De aceea, femeile au motive biologice să valorizeze banii, indiferent dacă ești de acord sau nu, asta este pur și simplu cum a fost întotdeauna. Banii reprezintă confort, siguranță și stabilitate, aliniindu-se cu instinctele de supraviețuire ale femeilor. Dar aici devine interesant: bărbații au de fapt un avantaj când vine vorba de atracție. Deci bărbații sunt atrași biologic de frumusețea femeilor, femeile sunt atrase de calitățile noastre mai abstracte. Pentru femeile care nu sunt atractive în mod convențional, principalul mod de a-și crește atractivitatea biologică este prin îmbunătățirea aspectului lor, de aici timpul petrecut pe rutinele de frumusețe. Atracția lor biologică inițială este adesea bazată pe aspect, ceea ce le atrage atenția bărbaților. În contrast, un bărbat care nu este tradițional chipeș are diverse modalități de a deveni mai atrăgător și de a-și crește valoarea. Un bărbat de valoare este cel care emană siguranță, protecție și stabilitate. Și partea cea mai bună este că aceste calități nu depind de aspectul fizic. Ideea principală este că un bărbat poate proiecta triada în moduri diferite, unele evidente și superficiale, altele mai subtile. De exemplu, un bărbat își poate arăta valoarea demonstrând stabilitate financiară, fiind în formă bună și menținându-și aspectul. Imaginează-ți un bărbat sosind la o petrecere într-o mașină sport, este înalt, în jur de 1,80 metri și bine îmbrăcat. Este un fapt, femeile vor observa în mod natural, nu doar din cauza aspectului său, ci și pentru că el simbolizează succesul. Biologic, femeile sunt atrase de bărbați de succes, în formă bună și cu o apariție îngrijită, deoarece aceste trăsături reprezintă confort, siguranță și stabilitate. Jocul se schimbă în acest punct. Există un nou set de trăsături care îți pot crește și mai mult valoarea. A doua calitate pe care femeile o prioritizează mai mult decât banii este sociabilitatea, o trăsătură esențială care adaugă valoare unui bărbat.
Este bine cunoscut faptul că un bărbat sociabil, cu rețeaua sa de prieteni, colegi și conexiuni, poate atrage femei chiar și în lipsa atractivității fizice sau a bogăției. A treia calitate pe care femeile o apreciază mai mult decât banii este încrederea în sine, o trăsătură puternică pe care un bărbat o poate dezvolta. A avea conexiuni online arată capacitatea ta de a influența și convinge pe alții să se alăture cauzei tale. Bărbații sociabili tind să aibă abilități excelente de comunicare, iar atunci când sunt combinate cu abilități persuasivă, devin extrem de atrăgători. Ai observat că a fi un bun interlocutor este esențial pentru bărbați? Femeile adesea apreciază acest lucru mai mult decât banii. Indiferent de modul în care îți crești atractivitatea, este crucial să reții că fiecare bărbat are potențialul de a arăta valoare dincolo de factorii externi. Deci trăsăturile externe pot spori atractivitatea ta și pot face întâlnirea cu femeile mai ușoară. Pentru ca o femeie să fie cu adevărat interesată, trebuie să interacționeze cu tine, să aibă conversații și să recunoască calitățile tale interioare. De aceea, a fi un bun interlocutor este esențial. Îți permite să îți arăți punctele forte și să îți demonstrezi valoarea. Concentrează-te pe dezvoltarea personală. Găsește modalități de a-ți crește venitul, de a trăi o viață împlinită și de a construi relații solide. Rămâi activ, îmbunătățește-ți aspectul în moduri simple și accesibile și investește în ceea ce poți controla. Construiește cunoștințe și devină tipul de lider care atrage în mod natural femeile prin posesiunea calităților pe care acestea le doresc în secret. Vorbind despre încredere, aceasta este o reflecție a personalității tale și, mai important, a comportamentului tău. Un bărbat încrezător este în mod inerent atractiv pentru femei. Încrederea ta îi creează un sentiment de siguranță pentru că atunci când ești sigur pe tine, ea începe să aibă încredere în tine. În plus, controlul emoțional transmite stabilitate și fiabilitate. O femeie va ști că poți gestiona dezacordurile fără să-ți pierzi cumpătul sau să devii agresiv. Acum, concentrează-te pe aceste trei calități. Nu trebuie să abordezi totul deodată, lucrează zilnic la îmbunătățirea ta. Amintește-ți, prin îmbunătățirea ta îți îmbunătățești viața, iar când îți îmbunătățești viața, atragi femei fără efort. Devină un bărbat de mare valoare. Ridică-ți semnificația, crește-ți venitul și realizează ceea ce alții nu pot. Așa cum am menționat, ai oportunitatea de a întâlni femei atrăgătoare fără a te baza doar pe aspect sau avere. Voi include un link în descriere către un videoclip care demonstrează cum să transformi un tip obișnuit într-un bărbat de mare valoare. Cei care sunt serioși în privința auto-îmbunătățirii vor înțelege mesajul și se vor concentra pe domeniile pe care le pot îmbunătăți, în timp ce alții vor face scuze și vor rămâne stagnanți. Cam atât pentru astăzi, prieteni. Împărtășiți-vă gândurile și feedback-ul în comentarii și spuneți-mi cum rezonează aceste perspective cu voi. Mulțumesc că ați fost alături de noi și ne vedem în următorul videoclip.